Bună ziua! Mă numesc Ichim Cristina și am venit la Kineto Plus cu o problemă, cred că se confruntă multă lume cu problema dată, hernie de disc în zona cervicală și din cauza jobului, normal, m-am confruntat cu problema dată fiind chiar foarte acut, nu puteam să întorc capul nici într-o parte, nopțile nu dormeam. Am fost disperată pentru că am fost și în altă parte și 3 luni nu am fost oarecum... Nu am văzut careva rezultate, am venit la Kineto Plus, am făcut o consultație și mi s-au dat toate indicațiile ce trebuie să fac. Am urmat un curs de 10 zile cu masaj, terapie, cu exerciții, cu caripain, cu multe chestii și sfaturi bune și specialiști superbi. Și acum mă simt foarte bine, am finisat cursul, o să mai vin pentru că urmează reabilitarea, nu s-a finisat. Și ce vreau să spun, nu lăsați durerea să vă învingă și moral și fizic. Veniți, adresați-vă la specialiști și cu mare drag recomand Kineto Plus.